Am vrut să ne deconectăm de agitația orașului și am găsit un loc de poveste. Se află la doar 30 de minute de Brașov, într-un sat secuiesc din Transilvania. Practic, te cazezi pe proprietatea unui fost conac secuiesc, unde astăzi sunt câteva căsuțe care îmbină tradiția cu confortul modern. Nu am mai văzut de mult o cazare unde să simți că au acordat atenție fiecărui detaliu. Stai să vezi și cum arată micul dejun aici. Sunt folosite cât mai multe produse locale și ingrediente naturale pentru ca tu chiar să simți că te afli la țară. Locația se numește The Sackler Countryside Estate și se află în satul Bicfalău, din județul Covasna. Și da, la restaurantul locației poți servi și cina și mai e o surpriză. Au și saună unde poți să te relaxezi după o zi faină. Clar, locul acesta a fost gândit ca o oază de liniște și relaxare. Tu te-ai caza aici? Scrie-ne în comentarii și nu uita să ne urmărești și pentru alte recomandări faine.